Bine v-am regăsit, dragi prieteni ai basketului. Suntem la jumătatea meciului dintre Dinamo și CSM București. Egalitate la 38, scorul pe sferturi 21 la 19 și respectiv 17 la 19. Dinamoviștii au 54,5%, la 2 puncte, 12 din 22, la 3 puncte, 4 din 10, 2 din 2 libere cu 14 recuperări și 12 pase decisive. Au și 9 mingi pierdute. De partea cealaltă, CSM București, 12 din 23 de 2 puncte, 3 din 11 de 3 puncte, 5 din 6 aruncări libere, 22 de recuperări însă, 6 pase decisive, dar cu 2 mingi pierdute mai mult, 11 față de 9 ale dinamoviștilor. Cel mai bun marcator de la Dinamo, Fischer, 12 puncte, Filip, 10 puncte și 5 recuperări. De partea cealaltă, Goran Martinici, 16 puncte. S-a reluat meciul, CSM-ul în ofensivă, Shepard, Bosniac, Martinici, Șanta și Căruțașu în primul 5. De partea cealaltă, Petic, Dixon, Fischer, Filip și Neguț. Dixon aduce mingea pentru Dinamo. Anunță Horns, se folosește de blocajul lui Neguț. Neguț și Șanta se luptă în spațiul de 3 secunde. Iese Neguț. Fischer. 2 secunde pentru Fischer. Aruncă. Mingea este atinsă de Bosnia. Căruțașu recuperează. Martinici. Martinici. Șanta. Șanta și Neguț. Vine Bosniac, dar iese din spațiul de 3 secunde. Shepard pentru Șanta, 2 puncte. Steven Sir a fost cel cu pasa, nu Shepard, bineînțeles. Dixon, încurcat de Martinici, care s-a apărat bine la el. Dixon pătrunde, ratează, prinde Căruțașu. Împinge mingea la Martinici. Martinici pentru Șanta, care scapă. Minge furată jos de Fischer. 2 contra 1. Fischer lasă la Petică în momentul în care a simțit faultul, însă nu mai avea ce face. N-are dreptate Fischer, nu era pe aruncare. A vrut să dea pasă când a fost faultat. Minge înau din piciorul lui Dixon. Căruțașu pentru Steven Sir. Bosniac, singur, sub panou. Neatenți dinamoviști în apărare. 44 la 38. Fischer a vrut să lase la Neguț. Filip, pătrunde Filip, lasă la Neguț, care face fentă. Șanta nu reușește capacul. Neguț marchează. Căruțașu, handoff cu Martinici. Coboară Căruțașu, blochează pentru Bosniac. Martinici își depășește adversarul. Minge furată însă de Dixon. Petică, pătrundere, ratează. Filip recuperează până la Fischer. Fischer îl depășește frumos în aer pe Șanta și scoate fault. A ieșit Martinici, a intrat Shepard în locul său. În acest moment CSM București nu are un jucător poziția 1 clasic. Probabil că va juca Bosniac. Iar Shepard și Steven Sir vor fi extremele. la 42 pentru CSM București. Bosniac pentru Șanta. Steven Sir iese la minge. Șanta blochează.
Căruțașu pentru Bosniac. Bosniac la Shanta, Shepard găsit bine, foul coș. Frumoasă acțiunea lui Shepard care scapă cu o piruetă de Fisher. Iată, aici este faultul. Spectaculoasă această acțiune. Three-point play pentru Shepard. Se vor apăra doi cei de la CSM. Cred că este vorba de o zonă. Da, este zonă. Aruncă Petică de 3 puncte. Mingea iese în afara terenului, nu? Căruțașul nu a lăsat-o. Bosniac, Shanta, găsit bine de Bosniac în tranziție ofensivă. Iese Neguț, intră Șipoș în locul său. Filip pentru Șipoș, care aruncă, sare Shanta la capac și îl încurcă. Bosniac. Accelerează Bosniac și se duce până în coș, foarte frumos. Este timeout. 51-42 pentru CSM București. Are 7 recuperări, cel mai bun la acest capitol în tabăra CSM-ului. De partea cealaltă 5 recuperări Filip, cel mai bun marcator. Vă spuneam, Martin 16 puncte, 2 recuperări și o pasă decisivă. 9 puncte Shepard, 2 puncte Bosniac, 6 puncte Shanta acum. Fisher are 14 puncte, 3 recuperări și 3 pase decisive. 10 puncte Filip și 5 rebounduri. În continuare, în zonă, cei de la CSM. O zonă măceap, Shepard vede pasa, scapă mingea din mână până la Bosnia, care scoate la Steven Sir, dar a fost fault înainte. Shanta pentru Bosnia. Steven Sir, aruncare de 2 puncte, marcată de Steven Sir. Petică, Șipoș blochează sus. Petică, continuă Petică, aruncă pe 2 picioare, ratează, prinde Căruțașul. Bosnia. Căruțașul pentru Shepard, care ia tușa, scoate la Bosniac, aruncare de 3 puncte a lui Bosniac, ratată, Căruțașul prinde, face fentă, Șipoș și îl oprește, scoate Căruțașul la Steven Sir. Shepard, Bosniac, aruncă din nou Bosniac de 3 puncte, ratează din nou Shanta, Căruțașul nu poate ține mingea în teren pentru CSM.
11 puncte avantaj pentru CSM București. 53-42, jumătatea sfertului al treilea. Dixon, aruncare de 3 puncte. Ratează Dixon, prinde Fisher. Fisher ratează și el, prinde Shanta. Shepard nu-l vede pe Petica, aproape de intercepție acesta din urmă. Steven Sir, căruțașul, întoarce la Steven Sir. Shanta. Shanta joacă 1-1, cârlic de dreapta, mingea nu vrea să intre, căruțașul împinge până la Shepard. Shepard faultat. Doar un căr liber pentru Shepard. A ieșit Shanta, a intrat Morris. Shanta, 6 puncte, 4 recuperări. Și a făcut datoria pentru minutele pe care le-a petrecut în teren. Marchează Shepard. Înscrie și cea de-a doua aruncare liberă. Marchează Fisher, un coș de 3 puncte. Chiar dacă mingea nu a mers foarte bine pentru dinamoviști, se vede că sunt încurcați de această zonă match-up făcută de CSM. A ajuns însă mingea la Fisher și acesta a înscris de 3 puncte. Fault al lui Căruțașu. Aruncă Filip de 3 puncte scurt, Căruțașu, mingea iese afară din piciorul lui Bosniac. Din nou Fisher cu aruncarea de la distanță și din nou marchează Fisher. 20 de puncte pentru el acum. Are 4 reușite din afara semicercului. Steven Sir pătrunde, ratează cu panoul. Prinde Filip, lansează contraatacul pentru Dixon, pași pornire. Steven Sir traversează, Morris apare sus la minge, coboară și Bosniac, urcă acum Steven Sir, stop shoot de 2 puncte. Ratat, recuperează Căruțașul și iese cu mingea. Morris, Steven Sir, Căruțașul pentru Steven Sir, care înscrie de sub panou. Vladimir Mihai aruncă de 3 puncte și înscrie Vladimir Mihai. 51-57. Dinamoviștii revin 2 minute și jumătate până la finalul sfertului al treilea. Căruțaș, o pasă backdoor pentru Shepard, care face pași pornire. Păcat de demarcarea lui Shepard, a venit bine și pasa lui Căruțașu. Shepard a făcut însă pași pornire. A revenit pe teren Martinici, schimbându-l pe Steven Sir. Căruțașu face frumos help, revine la neguț.
Aruncă Vladimir Mihai, ratează căruțașul, împins de Neguț, a avut prin planul. Morris pentru Bosniac. Shepard, Bosniac. Minge scoasă de Fischer până la Shepard, însă care marchează un coș de 3 puncte din colțul terenului. Mingea a ajuns cu noroc. Dixon accelerează, ratează, prinde Shepard. Shepard, Fischer. A ciupit mingea din spate, dar cu prețul unui foul. Doar aruncări libere vor fi pentru Shepard. 1 minut și jumătate din sfertul al treilea, 51 la 60. Iată faultul. Fischer aduce mingea pentru Dinamo. Neguț blochează, primește Filip. Filip cu panoul ratează, însă rinde Morris. Martinici. Aruncă Shepard de 3 puncte, ratează. Peterson împinge până la același Shepard. Foarte bună pasa pentru Bosniac. Time-out cerut de Nicu Toader, antrenorul celor de la Dinamo. Superbă pasa pentru Bosniac, găsit liber Supanu. 63 la 51 pentru CSM București. Black, expensive, we have to play down for a pound. Okay? Guys, we need this triangle in defense. Okay? We need to make this triangle in defense. With Victor in middle, with Spencer, with Brian and with Leo. Okay? We have problem because they have too many offensive rebounds. Also they miss from first offense, but we have to rebound the ball. In our offense, Leo, left hand in this situation, okay? Good job. We have to run 41, okay? 1, 4, 5. Victor, time is for the screen. Give the pass for Leo, dribble, hand off, and on this screen, we have to go inside. Opposite side from Vlad. Vlad, you have to be in corner for this pass. 41, okay? Secunde, 10 acum, Martinici, schimbă frumos direcția, Peterson face pași, da? Decizie corectă a lui Gabriel Dima.
Ultimele secunde, 5 acum pentru Dinamoviști. Fischer este cu mingea, aruncă Fischer din fața lui Martinic și marchează. Al 5-lea coș de 3 puncte, reușit de Fischer. Frumoasă aruncarea lui Fischer în ultima secundă a sfertului al 3-lea. Diferența este de doar 9 puncte în fața celor de la CSM București. Ristu și apera.